Dacă ai între 26 și 40.000 de euro și vrei un SUV de familie, în 2025-2026 ai de ales între Hyundai, Toyota și eventual Volkswagen. Cam așa funcționează lucrurile pe la noi. Mai există, evident, și variantele de la Dacia. Bigster este o opțiune interesantă despre care o să vorbesc un pic mai la final. Dar una peste alta, dacă vrei tecla greu, dotări excelente și o mașină care chiar se mișcă și este surprinzător de confortabilă, acesta s-ar putea să fie Hyundai Tucson. Și am condus-o în ultimele zile, iar în minutele care urmează vreau să-ți dau impresiile mele nefiltrate. Ca de obicei, trebuie să-ți amintesc că aceste teste sunt absolut independente, mărcile nu ne spun ce să zicem, tocmai de aceea unele dintre ele mă boicotează. Vă las pe voi să vă prindeți care. Sunt alea care nu apar aici pe canal, încă. Cred că va trebui să încep să mă duc pe la reprezentanțe sau pe la particulari ca să pot să conduc și eu, spre exemplu, nu știu, un Mercedes zilele astea, dar asta nu se va concura cu mărcile premium, deși are enorm de multe dotări de nivel premium. Așadar, Hyundai Tucson este o alternativă pentru cei care încă nu vor să treacă la o electrică, care costă doar cu câteva mii de euro în plus, apropo, vor o mașină termică confortabilă, dar să aibă și un pic de electric și, încă o dată, multă tehnologie. Până când apucăm să o conducem, să vă arăt toate chestiile faine de la bord, pentru că Hyundai chiar cred că a pus aproape tot ce avea pe acolo prin cămară la dotări. Hai să vorbim un pic de exterior. Și mie îmi place această sculptură fluidă, cum îi spun cei de la Hyundai, cu aceste faruri integrate în grilă. Mai avem aici lumini de ceață, semnalizatoare. Mie îmi place designul ăsta. De prima dată când am văzut Tucsonul mi-a plăcut. Mi-a plăcut încă de pe vremea când îi spunea X35, acum 2 generații, de când desenează mașinile acestea la centrul de design din Rüsselsheim, din Germania. Cei de la Hyundai au îmbunătățit foarte mult designul. Este mai european, mai apropiat de ce ne place nouă aici. Da? Uite și din lateral cum arată. Atrage atenția. Cei care văd prima dată mașina spun că așa arată o mașină faină. Dar hai să luăm așa noi un pic ușurel, da? Slow down. Ai luat-o tare. Fii atent. Hai să o luăm din față. Așadar, ce vedem aici este teoretic un SUV compact, un crossover. Dincolo de grila asta pe care o vedeți, avem o capotă destul de scurtă, cu niște striații care trebuie să spună un pic de sport, deși de desubt avem un motor termic de 1.6 turbo-benzină, ajutat de unul electric, o să vă spun un pic mai multe mai încolo, după care avem un parbriz destul de înalt pentru că vrei vizibilitate. Oamenii în Europa își cumpără mașina asta în primul rând pentru că e înaltă. Nu pentru că e neapărat spațioasă. Pentru că eu mi-aduc aminte că Hyundai făcea niște mașini foarte bune care se numeau i40 și erau super spațioase. Alea în continuare îmi plac foarte tare, dar oamenii se pare că vor ceva mai înalt. Și dacă vorbim despre înălțime, cam așa arată garda la sol. Aici avem un nivel de echipare, deja s-au pus anvelopele de iarnă, foarte bine, bravo celor de la Hyundai. Aici avem, uite, pe 19 inch, un balon de 50. Asta înseamnă că o să ai o mașină destul de confortabilă. Jantele astea arată bine. Nu m-aș duce la 20 de inch sau mai mult. Tu vrei confort cu mașina asta, că nu ți-ai luat-o să faci sport. Există variante de la Hyundai care poți să faci sport. Una dintre ele chiar electrice. Dar asta nu își dorește chestia asta. Asta își dorește să fie bună pentru familie, mai ales în oraș. Și câteva lucruri. Așadar, hai să vorbim un pic de bot. Grila asta foarte complicată, cu toate elementele astea, în partea de jos are acest bord de atac, să zicem, un pic gri și este suficient de înalt încât poți să iei orice bordură. Adică poți să vii la orice bordură și nu se va atinge. Asta este o parte bună. Dacă venim însă pe lateral, asta este atenția la detalii a celor de la Hyundai. Uite, chestia asta este un pic la sacrificiu. Asta este mată și nici măcar din câte nu seama nu este vopsită. Și este și o piesă separată? Cred că este separată. S-ar putea ca asta să poți să o schimbi cu totul. După care bandourile astea iarăși sunt mate, sunt destul de ușor de schimbat și ele și asta este iarăși o zonă de sacrificiu. Deci avem așa, venim de la bară cu bandou, după care venim cu acest prag. Ei, ce știți că urmăresc eu la mașinile astea? Ca acest prag să acopere complet pragul real. Și vestea bună este că da. Hyundai acoperă tot pragul. Tocmai ce vin de la spălătorie și după cum vedeți, pragul este curat, așadar nu trebuie să-l șterg eu aici. Bravo Hyundai pentru chestia asta. Avem în continuare așadar o gardă la sol destul de generoasă, care însă va penaliza un pic mașina, un pic mai încolo, o să vedem la partea de consum. Dar
Alte câteva chestii importante legate de design, muchile astea pe care le vezi pe aici fac ca aceste uși să fie imposibil de reparat la tinichigerie. Practic, la mașina asta, orice reparație la tablă se va face prin înlocuire. Eu nu cunosc un mecanic care să poată... Ba da, știu un singur băiat care face la PDR chestiile astea. Îl știi tu, nu? Îl salutăm pe prietenul nostru de la cei de la Fast Auto Deal, de exemplu, care repară așa ceva. Mi-a reparat și mie la un moment dat un BMW pe care l-am atins într-o parcare. Dar ușile astea sunt greu de reparat pentru că sunt foarte multe muchii. Arată frumos, mai nou pe asigurare oricum se rezolvă tot. Ce mi-a plăcut? Mai ales pe nivelul ăsta, avem tot felul de bandouri cromate, geamurile sunt fumuri cu tratament termic, tot felul de elemente astea foarte frumoase. Chestia asta, nu știu dacă este aluminiu sau plastic, dar iarăși arată foarte fain. Toată zona asta este excelent lucrată. Din categoria cineva a lucrat aici, designerul a făcut o treabă foarte bună. Același bandouri de care v-am zis, aici nu pot să vă arăt o priză, pot să vă arăt doar bușonul. Nu avem priză pe mașina asta, deși Hyundai spune full hybrid, nu are priză. Iar dacă venim către spate, o să vedem cam aceeași strategie și în față. Avem pentru degajare o bară destul de înălțată, deci spatele iarăși va fi imposibil să-l atingi decât dacă vei da în stâlpi. Și acum, evacuare dublă. Dacă vedem aici, această evacuare dublă care evacuează pentru un motor termic 1.6 turbo. Cred că era de ajuns și o țeavă de motocicletă, dar arată bine și sunt ornamente cromate. Pe spate, ce mi-a plăcut? Avem logo-ul Hyundai foarte frumos înscris aici în lunetă, iar luneta este fumurie, pe lângă inscripțiile cu Hyundai Tucson și partea de hibrid. Îmi plac stopurile. Îmi plac chestiile astea care arată așa ca niște... arată Predatorul. Mașina asta arată mult mai sport decât este în realitate, dar este frumoasă. Atrage atenție. Și acum, pentru competiția la cel mai lent Haion, cred că bate încă BYD la chestia asta, dar avem și aici suficient de multă viteză. Ce mi-a plăcut însă este că am un portbagaj de dimensiuni complete. Nu s-a făcut rabat. De ce? Cei de la Hyundai au ascuns bateria hibrid, altfel destul de mică, 1,2-1,3 kWh, sub scaunele pasagerilor. Și asta înseamnă că vei avea vreo 600 și ceva de litri de spațiu. Pentru asta ți iei o mașină de familie. Apropo, uite, vezi, poți să pui 60 de kilograme doar pe chestia asta sau poți face așa și mai descoperi că aici poți să-ți mai ascunzi tot felul de lucruri, cum ar fi kitul de urgență și alte asemenea. Am observat că pe drumurile din România oamenii au început din nou să facă pene. Se fac, nu? Se fac pene destul de des. Avem cârlige de prindere aici. Asta este o chestie foarte folositoare. Asta este un cârlig metalic. Aici avem prițe de 12 V care dă 180 de W dacă vrei să spui un frigider sau alte chestii în portbagaj. Alt cârlig de prindere lumină la interior aici. Pe partea asta altă. Alea tragem scaunele, o să-ți arăt imediat. Alt cârlig aici, mai avem încă niște cârligi în spate, cu 4 cârlige de genul ăsta, pe fiecare colț poți să pui o plasă. Aici tragem scaunele, aici avem un difuzor, avem un sistem Krell pe mașina asta, un sistem premium. Aici mai este încă un cârlig de prindere pentru plase și pentru tot felul de chestii. Deci, foarte mult bun simț în mașina asta. Avem inclusiv așa ceva de care nu ai nevoie. Eu cred că chestia asta o să fie bună doar ca să spui ceva ușor peste ea, ca un fel de tavă, pentru că te-am arătat luneta fumurie puțin mai devreme. Însă, dacă ai cu adevărat ceva important de cărat cu mașina, evident, ce zicea? Eu trag de aici, tu tragi de acolo? 3, 2, 1. Și a tras și cu tot cu centurile s-a dus în față și este iarăși încă o chestie foarte pe care trebuie să o respect la cei de la Hyundai. Au rezolvat problema centurii pe scaunele din spate când se rabatează. Cei care au mașini de genul ăsta știu. Asta este centura pentru al treilea loc, care atârnă așa puțin ciudat aici, dar cred că putem noi să o prindem într-o poziție un pic mai... Da, uite, aici se bagă. Cred că aici se bagă. Undeva pe aici. Da. Acolo, gata. Uite așa, am prins-o. Bun. Hai să arăt acum ce vorbeam de locurile din spate. Și cu ocazia asta, iarăși, la concursul cel mai lent Haion, Deci mai este aici. mai e mâner acolo în cazul în care vrei tu să tragi de ea. Și poate n-ai luat cu Haion electric. Așa. Pentru partea de încărcare poți să faci așa, dar cred că ar trebui să poți să faci așa. Nu? Nu. Ar trebui să poți să le scot ca să raboate și mai mult. Deocamdată însă, ce mă interesează, pe nivelul ăsta de echipare, am piele perforată pentru locurile din spate. Hai să dăm un pic scaunul mai pe spate. Uite, ai niște manete acolo la șezut. Apeși și cu mâna aia la altă tragi și poți să le lași, uite, cât vrei tu de pe spate. Trag eu. Tu tragi că eu... Gata. Așa, gata, ușor. Ia uite poziție, dă-i drumul.
Asta e poziție de lounge. Uite și tu cât spațiu aici. Și avem niște scaune care arată foarte bine, se simt de calitate. Ce am apreciat? Cârligul ăsta. Băi, deci asta este un detaliu. Uite, îl vezi și acolo. Cel care ține centura. Centura n-are cum să plece de pe spătar și nu o să flencăne și o să dea în plasticul ăsta, cum pățesc unii cu mașini mai scumpe, cum pățesc eu. Tetierele iarăși pot fi coborâte sau înălțate, o chestie foarte bună pentru vizibilitate, iar ce de pe locurile din spate, o cotieră cu cup holder. Da? Fiind chestia asta nu pot să trec în spate să-mi bag schiurile, cel puțin pe nivelul ăsta de echipare nu. Sunt escamotabile, ca să zic așa, și prinderile de la centuri. Asta este iarăși o chestie folositoare și am prinderi Isofix pentru cele două locuri. Nu știu dacă preșurile astea au venit în standard, dar este iarăși o chestie foarte faină. Am plasa asta care ține bine toate locurile de aici și toate obiectele. Iar, din punct de vedere al spațiului, mai mult decât suficient. Confortul este exemplar pentru locurile din spate. Pentru piciorușele copiilor s-a pus un plastic mai dur aici. Ambientul este foarte plăcut, am două prize de încărcare, pot să controlez temperatura, n-am niciun fel de ecran aici, însă vizibilitatea de pe locurile din spate este excelentă și nu doar către exterior cu geamuri fumurii, chiar și către față și plafon panoramic. Că spuneam mai devreme că ai foarte multe chestii surprinzătoare care sunt premium pe mașina asta, pe nivelul ăsta de echipare, trebuie să se concureze deja cu mărcile premium, că la preț nu se poate bate, vă spuneam, cu Dacia. Dar avem plafon panoramic și trapă aici, care chiar arată bine. Mânere pentru toți pasagerii și lumină la buton. Și perdeluță. Când ai văzut ultima oară perdeluță pe segmentul ăsta? În pachetul ăsta complet. Nu e rău deloc, ăsta este luxury, apropo, se cu de toate. Că există versiune și de, care vă spuneam, pleacă de pe la vreo 27.000. Asta pe care noi o conduc e listată la 39, cam acolo, la pragul de sus. Dar confortul din spate, încă o dată, exemplar, spațiu enorm în portbagaj, deja se comportă și arată ca o mașină de familie. Hai să vedem însă ce primește capul de familie. Locurile din spate au încălzire pe 3 trepte. Și geamuri electrice, evident, și o combinație de textil cu piele pe 3 culori. Ambientul de pe locurile din spate este foarte bun. Este peste ce am văzut că fac anumite mărci europene în același segment, ceea ce este iarăși de apreciat. Spațiul de depozitare însă este destul de mic, acolo nu cape ceva mai mult de 750 de mililitri. Asta este un mic minus, dacă vrei. Eu v-am zis că eu am trăit cu mașina asta în ultimele zile, am și bomboane aici. Am o cotieră foarte generoasă, am un spațiu în care pot să-mi pun telefonul la încărcat wireless și ce-mi place că atunci când îl pun aici, nu doar că mi-arată că se încarcă, dar îmi pulsează luminițele astea. Dar ca să înceapă încărcarea, trebuie să apăs pe frână, să dau start. Și acum o să înceapă încărcarea. În 4 din 5 situații pornește încărcarea. Serios. Conform. Hai. Probabil că după ce pornesc motorul. Însă, tot ambientul de la bord este surprinzător de fain. Plecând de la etajera asta foarte simpatică, cu un pic de textil aici, cu niște ledăret, niște piele din asta frumoasă, cusută, cu niște difuzoare în partea de sus, un head-up display uriaș de care avem nevoie, dar n-am. Și după care avem acest cluster foarte fain cu un afișaj full digital aici. Asta este chestia care e nouă pe acest facelift. Și încă un ecran masiv pentru partea de infotainment care servește excelent pentru partea de Waze, CarPlay. Că de fapt de-aia ți-ai luat o mașină cu CarPlay. Însă, alte câteva chestii care s-au schimbat, după cum vedeți, toate butoanele astea arată foarte bine. Ce apreciez în continuare la Hyundai, ei își fac multă cercetare în America, butoane mari. Ai toate butoanele mari aici. O să vorbim mai multe despre funcții și ce face mașina când o să o conducem, dar mai am niște butoane și aici. Aici îmi pun telefonul și stă foarte bine. Aici în cup holderele astea două pot să-mi pun chestii. Aici am depozitare, după care mai am depozitare și aici. Și aici. Aici, practic, pot să-mi cap o poșetă corectă, corespunzătoare. Că, de fapt, știm cu toții că de cele mai multe ori scaunul din dreapta față este mini portbagaj de poșetă. Spațiile de depozitare din uși sunt pentru o sticlă de până la 1 litru și încă niște chestii. Nu sunt cele mai mari, dar toate elementele, toate detaliile arată bine. În continuare avem plastic dur, combinat cu ledăret, combinat cu plastic glossy, iarăși cu un pic de un mâner de alte culori. Sunt foarte multe elemente acolo care fac mașina una peste alta să arate ok. Sistemul de sunet, apropo, pe nivelul de echipare este Krell cu 8 incinte acustice, dacă nu greșesc, și se aude
foarte bine. Pentru mine, mai ales când fac naveta, și mașina asta va fi o mașină de navetă mai ales, sistemul de sunet e mai important ca niciodată. Și te combină foarte bine cu silențiozitatea mașinii. Ai auzit-o când a pornit mai devreme? A pornit și s-a oprit pentru că e o mașină hibridă. Dar mai multe despre cum se conduce o să spun în minutele care urmează. Hai să vă arăt cheia, de acum clasică, ovală așa, ca o pietricică. Am descoperit că pot din când în când să deschid mașina de la distanță și să o și pornesc ca să o precondiționez. Mi se pare important în sezonul rece să poți să-ți încălzești mașina înainte. În rest, e keyless, în cea mai mare parte a timpului merge, te să ai doar la tine în buzunar. Mai sunt și funcțiile astea de dată mașina înainte și înapoi, să plimbi mașina prin parcare. Sunt faine să le arăți odată prietenilor și cam atât. Însă, vii în mașină, îți pui telefonul aici în cup holder și mai departe îți legi sistemul la CarPlay. Dar înainte să pleci de pe loc, trebuie să faci câteva lucruri. În interfața asta de aici, care arată ok, este simpatică, este simplă și intuitivă, toate funcțiile sunt ca niște carduri așa arată ecranul principal, cu navigație și cu te poate duce mai departe în CarPlay, mi arată unde sunt, însă ce trebuie să faci de fiecare dată ce am descoperit eu este că te duci la setări, vehicul, Driver Assistance. Mă bucur că cei de la Hyundai le-au pus aici repede la îndemână și da, o să faci cum am făcut eu, să dai toate sunetele de avertizare pe 0. Problema e care că tot se vor auzi și atunci trebuie să te duci încă o dată la Driver Assistance, Speed Limit și dai Off. De ce fac chestia asta? Nu pentru că vreau neapărat să mă ia radarul sau să depășesc viteza legală, ci pentru că se succed atât de des diferențele astea de, cum să le zic eu, de viteză între diferite străduțe, încât mașina va bingăni foarte des. Oricum o să bingăne de fiecare dată când îi se pare că mă apropii prea mult de cineva din față, să mă țin în bandă, toate sistemele de siguranță de care am nevoie, care preîntâmpină cele mai multe accidente la viteze mici. Eu cred că sistemele astea au făcut deja pe oameni un pic prea confortabil la volan și nu mai sunt la fel de atenți, dar, încă o dată, nice to have. Bun. Asta înseamnă bun simț și cum să zic, atenție la detalii a la Hyundai. N-ai ce să le reproșezi. Foarte, foarte atenți. Uite și tu ce faine sunt detaliile astea de pe scaune, toate perforațiile. Acesta arată ca un scaun premium care este și încălzit și ventilat. Și partea de climatizare este la buton. Sunt multe chestii faine făcute cu mare atenție la detalii în mașina asta pe care nu ai cum să nu le apreciezi. Dar ne-am urcat la volan ca să o conducem și v-am spus încă de la început că am câteva rețineri în legătură cu partea de eficiență la mașina asta. Pentru că unul din motivele pentru care o să-ți iei un hibrid este că există acest mit că mașinile hibride sunt mai economice. Ei bine, mașina asta este economică, dar în oraș. O să vă spun consumul meu combinat din ultimele zile. Am obținut un 7,3. În condiții de vreme rece, am mers și cu încălzire și cu un pic de DN1 și cu niște navete prin București, chestia asta este un consum, din câte am înțeles, excelent. Pentru că pe autostradă nemții au obținut, spre exemplu, vreo 9 și ceva, iar eu, spre exemplu, când am mers mai susținut, m-am apropiat și eu de viteza asta. De 100, spre exemplu, când mergi, începe să crească consumul. La 130 s-ar putea să fie chiar mai mare de atât. Și un 7,3 așadar este ok, dar asta este since refueling. O să resetez, uite, de la ultima resetare 7,3. Acum suntem cu mașina încălzită, suntem în oraș și vreau să vă arăt în condiții tipice de oraș current trip. O să urmărim consumul pentru călătoria mea, pentru că, încă o dată, eu chiar cred că mașina asta va petrece cel mai mult timp în oraș, pentru că acolo suntem cei mai mulți dintre noi. Nu este vina ei, asta este viața noastră. În weekenduri poate că vrem să ieșim și mulți oameni se gândesc la acest scenariu. Dacă ții un hibrid, te gândești, ok, fac naveta toată ziua, dar când ies vreau să am o mașină la care să nu mă stresez cu stațiile de încărcare. Sunt oameni care încă nu știu că există suficient de multe stații, e dreptul lor. Dar hai să vedem ce opții așadar în oraș. Și în momentul ăsta eu tot schimb între modul electric și modul termic și aud foarte discret, pornind din când în când, acel motor de 1.6 turbo GDI. Și e ciudat că îi zice GDI, că dacă îi te gândești la diesel, dar nu este un diesel, este 1.6 benzină. Și puterea combinată între motorul acesta pe benzină turbo și motorul electric este de 239 de cai putere. Iar asta face mașina
cu pachetul de dotări pe care ți l-am arătat, una dintre cele mai potente variante pe care le ai în momentul ăsta în piață. Pentru că nu ai neapărat nevoie în viața de zi cu zi de mai mult de 100 de cai putere, de cele mai multe ori nu vei folosi decât vreo 60-70, dar o să ai nevoie din când în când să te grăbești. Și când îi dai un pic mai tare, apare prima diferență față de cel mai important concurent din piață, Toyota RAV4 Hybrid, care este teoretic liderul acestei clase, deși este mai scumpă cu vreo câteva mii de euro față de Tucson. Diferența între cele două este că acest motor 1.6 Turbo GDI cu motorul electric împreună sunt legate la o cutie automată în 6 rapoarte, nu la o cutie CVT. Practic nu o să ai zgomot de aspirator când îi dai accelerație, chiar se schimbă niște trepte. Acum nu o să poți să le schimbi tu. Schimbătorul acesta, comutatorul pentru drive neutru și reverse este aici foarte, foarte bine pus în spatele volanului, îmi place cum e aici. Este mare, intuitiv, învârți de el, e simplu, dar pentru a schimba treptele, tu va trebui să te încrezi în mașină, pentru că o să le schimbe ea. Clapetele din spatele volanului de aici le-am doar pentru a schimba nivelul de regenerare și asta este o chestie foarte bună. Mașina îmi arată în permanență și o stare a bateriei acolo, sub turometrul complet digital. Mașina aceasta pe benzină, evident că va crea lucru mecanic, adică se va mișca, dar acum când mă apropii, a trecut iarăși în full electric și când încetinesc, o să înceapă să facă regenerare. Regenerarea se duce într-o baterie, vă spuneam, o baterie destul de mică, de doar 1,3 kWh și este foarte distractiv când vii, spre exemplu, de pe, nu știu, DN1 vii de la 100 de km/h în afara localității și încetinești ca să intri, vezi cum se încarcă sub ochii tăi procente întregi din baterie, pentru că sunt sute de Wh care se încarcă la o decelerare. Și aici apare avantajul acestei mașini în oraș, pentru că dacă vrei să pleci mai tare, așa sună la 6000 de rotații pe minut 1.6 TGDI, după care am trecut pe full electric. În momentul ăsta nu mai am nevoie de sprint. Nu trebuie să ai piciorul așa greu ca mine, poți să accelerezi mai lent, dar dacă te grăbești, nu vei simți în niciun caz un răspuns sportiv de la mașina asta. Nu pentru asta ți-o iei pentru această percepție. Confort și liniște. Suspensiile mi se pare că sunt printre cele mai bune pe care le-am testat pe segmentul ăsta și am mai condus câteva mașini în ultima perioadă. Cred că Hyundai a înțeles foarte bine, mult prea bine deja clientela și mașina asta este mult mai mută. Geamurile sunt bine insonorizate, toată mașina este bine insonorizată și motorul nu transmite mare lucru în caroserie. Evident, o să simți murmurul motorului termic atunci când pornește, însă în mare parte a timpului ești pe un fotoliu confortabil, încălzit și ventilat, vezi de jur împrejur și de sus, îți asculți muzica sau podcasturile cu sistemul acesta audio premium Krell și viața e bună. Nu trebuie să te stresezi, iar apoi sistemele de siguranță încep să bingă-ne dacă nu ești atent, pentru că se va întâmpla destul de des că traficul nu este niciodată interesant, este absolut plictisitor și mașina asta încearcă să te țină relaxat și ceva mai calm într-un trafic altfel care te poate enerva destul de repede și mulți dintre noi alegem să nu ne mai enervăm la fel de tare. Alte câteva lucruri faine care mi-au plăcut la mașina asta. Îmi place, spre exemplu, cum au pus butoanele de preseturi pentru șoferești. Dacă sunt doi oameni care vor conduce constant mașina, am aici un buton 1 care îmi schimbă poziția scaunului meu, 2 pentru al doilea preset, ți-a apăsat mai lung, ține minte setarea actuală. Am butoane multe pe ușă pe aici, pentru geamuri încuiat, oglinzi, totul la buton. Am toate butoanele de aici la care nu o să ajungi să umbli aproape niciodată, pentru că este set and forget. Eu cred că o să-ți pui mașina de la început în modul auto sau eco și e atât de simplu că mai nou oricum accelerația este by wire și mașina se mapează singură după stilul tău de condus. Nu știu cât de bine se aude că microfoanele astea mai nou anulează și zgomotele de fond, cum este motorul, dar asta este singurul moment în care poate că mi-aș dori altceva de la mașina asta. Atunci când plec de pe loc încep să aud torsul acesta al motorului termic care încearcă să-și facă treaba, mai ales la plecarea de pe loc. De ce? Pentru că avem un motor electric teoretic de 93 de cai putere, dar este asistat de o baterie destul de mică și nu va putea să sprinteze, să muncească mult prea serios atunci când ești în trafic de oraș. Uite, spre exemplu, eu acum în momentul ăsta merg destul de relaxat, destul de civilizat și motorul termic pornește destul de des. Mi-aș fi dorit poate să pornească ceva mai rar, pentru că
dacă am recuperat destul de multă energie, să pot să o și folosesc. Din ce am observat eu, bateria se încăpățânează să stea la jumătate, indiferent de scenariu, va porni, chiar dacă mergi suficient de încet, motorul termic va porni ca să și încarce dacă e nevoie bateria aceea, full hybrid. Hibrid. E un hibrid standard. Da, există și versiuni plug-in hybrid, mai există și versiune inclusiv doar termică, însă ce pot să apreciez la cei de la Hyundai este că aproape toate versiunile lor vin cu acest H-Track în standard. În afară de versiune evident two-wheel drive, toate celelalte sunt 4x4 pe bune. Și de ce spun chestia asta? Pentru că pentru mulți dintre noi este o chestie importantă. Dacă vrei cu adevărat cel mai bun control al tracțiunii, vrei să ai o transmisie integrală conectată la o cutie, chiar dacă este automată, dar să fie mecanică, pentru că pe RAV4, spre exemplu, ai cutie CVT, ai o combinație acolo de 4x4 care își cam face treaba, dar cu limitările de rigoare, pentru că acolo cutia aia nu are rapoarte în sensul clasic, nu schimb viteze, ci pur și simplu variază, e o cutie cu variator, că de aici și zice CVT, iar concurentul cu adevărat important și real pentru mașina asta o să fie cel mai probabil Dacia Bigster din punctul meu de vedere, Tiguanul, mai ales când este în perioadele mai accesibile de preț, la vreo promoție sau o versiune mai slabă de echipare. Pe Bigster însă, da, vom avea un 4x4, dar cu niște motoare electrice, care da, funcționează cumva în genul cum funcționează BYD pe hibridele astea, în care un motor electric sau două antrenează o punte și motorul termic cealaltă punte. Aici ai o transmisie integrală completă. Este un pic mai clasică, de la senzația butoanelor, la felul în care lucrează cutia cu motorul și toate astea. Acum, am mers prin oraș și în ultimii 3,6 km consumul meu este rău. Am 11,6 litri la 100 de kilometri. Mașina e destul de nouă, nu și-a terminat încă rodajul, dar mă așteptam ca totuși în oraș consumul să scadă. Probabil că să mai adaug câțiva kilometri și după un timp să înceapă să se așeze. Cei care au condus mașinile astea pe durate mai lungi de timp spun că au obținut consumuri de 5, chiar 6, între 5 și 6, în anumite condiții ideale, primăvara, spre exemplu, când nu vei folosi încălzire sau răcire prea des, au obținut consumuri și mai mici. În realitate însă, pentru mine, consumul de benzină este un pic surprinzător de mare. Și asta este unul dintre minusurile pe care le avem la aceste mașini care au un motor termic plus unul electric plus o baterie și toate astea trebuie să se care unele pe altele când unul dintre celelalte funcționează. Asta este unul dintre minusurile hibridelor, dar astea sunt plusurile unui Hyundai Tucson, care mie îmi place pentru că pe parcursul acestor zile mi-a oferit o experiență confortabilă, familiară, predictibilă. Este o mașină care nu o să-ți ofere surprize. Partea cea mai importantă este că nu o să-ți ofere surprize neplăcute la service. Hyundai este campion în continuare la partea de garanție. 5 ani de garanție oferă la mașina asta și vreo 8 ani la sistemul hibrid, ceea ce face mașina imbatabilă. Nici măcar competiția nu se poate ține aproape de ei la acest capitol și trebuie să apreciem pentru chestia asta. O garanție atât de mare este întotdeauna o chestie binevenită. Uite, și mie a început să-mi scadă consumul. Hai că am exagerat puțin mai devreme. Însă, ce ar trebui să luăm în vedere la mașinile astea este costul total de operare. Mașina asta este aproape campioana costului total de deținere. Din punct de vedere al eficienței pe toată durata de viață, al costului, al cheltuielii cu mașina, ajunge undeva la vreo 30 și un pic de cenți, am făcut niște calcule, per kilometru pe toată durata de viață. De la momentul cumpărării până la momentul la care o să o revinzi, cu toate cheltuielile, o să ieși cam acolo. Deci, în momentul în care ții o astfel de mașină, cred că acolo este socoteala. La Dacia poți să mai tai câțiva cenți, dacă vrei la Toyota trebuie să mai adaugi câțiva cenți pe kilometru, însă una peste alta, 35 de cenți, cam ăsta este costul pe care îl va trebui să-l iei în calcul atunci când vrei să conduci o astfel de mașină cu astfel de dotări. Pentru că da, poți să scazi investiția inițială, costul de fapt inițial, dar după aceea trebuie să ai în vedere că după vreo 5 ani vei mai păstra undeva la vreo 60% din valoarea de nou. Practic, o mașină cum este aceasta, bine îngrijită, dacă ai luat-o cu 40.000, dacă poți să o vinzi cu un 25.000 după 5 ani, eu cred că nu este rău deloc.
Asta depinde și de cum se va mișca piața în următorii ani pe partea asta de mașini electrificate. Dar una peste alta, încă o dată, Hyundai are niște mașini excelente pentru toată lumea, pentru că le-am condus inclusiv variantele electrice. Ioniq 5, Ioniq 6 sunt exemplare, sunt, cred eu, standarde în această industrie pentru cum să faci niște mașini electrice cu foarte mult bun simț. La partea de valoare, acolo încă competiția rămâne foarte dură între pe segmentul acesta, vă spuneam, cu Toyota cu RAV4, un pic cu Volkswagen cu anumite versiuni de Tiguan, dar dacă vrei cel mai mic preț pentru acest segment, va trebui să te uiți cel mai probabil la Dacia, la Bigster, pentru că vine o versiune 4x4, un hibrid din ăsta interesant în primul trimestru din 2026, dar până când nu-l conduc, nu pot să vă dau prea multe impresii, însă pentru familii cu 1-2 copii, poate chiar 3, care vor să facă și vacanțe cu suficient de multe bagaje, portbagaj absolut generos, cu confort foarte bun. Cam aici suntem în piață în momentul ăsta. La finalul anului 2025, cam așa arată, din ce am înțeles eu, piața asta. M-aș bucura, o să încerc să testez în perioada care urmează pentru puterea comparației, să văd ce s-a mai schimbat și la ultima generație de Toyota RAV4, dar cam așa arată opțiune. Mai există Honda CR-V pe segmentul ăsta, care iarăși este o variantă interesantă. Sunt tare curios și de aia o să o mai conduc. Dar dacă pui toate costurile, cu toate costurile de revizie, care nu prea sar de 1000 de lei, deși sunt un pic mai dese la Hyundai, sunt undeva la 15.000 de kilometri, tot ești bine. Hyundai-urile sunt mașini fiabile, relativ economice, cu mici excepții. Uite că am mai scăzut. Până la destinație, cred că o să cobor sub 9% în oraș. Dacă aș mai fi mers câțiva kilometri, mașina se încălzește mai bine. Probabil că o să cobor sub 7. Dar este rece și da. Deci, încă o dată, depinde câți kilometri mergi. Dacă mergi kilometri puțini, o să consum mult și cu diesel, și cu benzină, dar și cu electrică. Toate mașinile pe care le folosești distanțe prea scurte consumă mult mai mult decât consumul declarat. Dar una peste alta sunt niște mașini corecte. Sunt niște mașini decente. Hyundai rămâne în continuare, vă spuneam, un etalon pentru ce valoare oferă în acest interval. Nu știu dacă mi-aș lua varianta luxury, îmi place sistemul ăsta audio și îmi plac toate dotările de pe mașină. M-aș uita poate la o versiune de 34.000, la care aș mai renunța la câteva brizuri din astea. Spre exemplu, head-up display-ul ăsta de 15 inch, estimat, apropo, nu pot să-mi dau seama exact, este nice to have, dar nu este un must have din punctul meu de vedere. Îmi place clusterul, îmi plac toate dotările astea de la bord, îmi plac prizele de încărcare, îmi place încărcarea wireless, toate lucrurile astea mi se par foarte faine, foarte folositoare și, încă o dată, cred că nu sunt must have-uri, dar sunt nice to have, mai ales când faci naveta toată ziua. Am ajuns la finalul testului și una peste alta rămân cu o impresie foarte plăcută, dar cu ocazia asta pot să vă arăt ce urmează la test. Am rămas gură cască când am văzut Staria și am zis că trebuie neapărat să conduc chestia asta, această navă spațială pe care o vedeți aici lângă mine. Predau Tucson și mă urc în Staria și abia aștept să-mi spuneți ce ați vrea să aflați despre ea, pentru că mie mi se pare una dintre cele mai surprinzătoare mașini pe care poți să le vezi pe stradă în 2026. Adică dacă Tucson este o mașină cu care Hyundai a mers la sigur, la Staria au zis, hai să ne facem de cap. Și eu cred că le-a ieșit, mașina arată spectaculos. Cam atât însă. Sper că v-a fost de folos ce ați aflat astăzi. Încă o dată, Hyundai Tucson, o mașină reușită, o mașină care a scăzut sub 9, 8,8 consumul. Sunt convins că ar mai fi scăzut. O mașină care se simte mult mai bine în oraș decât în afara orașului. Am condus-o și în oraș, este silențioasă și confortabilă, dar consumul începe să crească. Este bună pentru familie, bună și pentru bagaje, un ambient plăcut, nu este plasticoasă, arată mai premium decât probabil știai și te încurajezi să mergi să o vezi cu ochii tăi. Atunci când e vorba de buzunarul tău, hotărăște tu pe banii tăi și votează cu banii. De fiecare dată când ne cumpărăm mașini, spre exemplu, votăm pentru o anumită marcă și eu cred că mașina asta merită un pic de atenție. Sper că v-a plăcut însă ce ați aflat de la mine. Dacă vreți să vedeți și alte teste, abonați-vă pe acest canal. Jumătate din cei care se uită la clipurile mele nu sunt încă abonați. Vă încurajez să o faceți și dacă credeți că acest clip este folositor, dați-l mai departe unui prieten. Cam atât. Însă până data viitoare, să vă fie numai bine.